Delfin Magma M3 Heavy Feeder este lanseta care intră sub lupă și în cele ce urmează vom vedea cui se potrivește și cui nu. Magma M3 este a treia generație a celui mai apreciat model de lansete de feeder produs de firma slovacă. Modelul de față este cel mai puternic din gama Magma, adresându-se pescarilor de feeder care doresc o lansetă în segmentul mediu de preț cu care să poată pescui atât pe ape curgătoare, unde sunt necesare coșuri grele, cât și pe lacuri unde este nevoie de finețe. Totodată, datorită construcției, lanseta este potrivită pentru aruncări la distanță, chiar și în cazul pescarilor care nu stăpânesc tehnica lansărilor în forță. Unul dintre aspectele de remarcat este greutatea redusă, ținând cont că vorbim despre o lansetă heavy, puternică de 3,90 metri. Blancul subțire, slim în engleză, este cel care contribuie semnificativ la acest lucru, ceea ce, pe lângă considerentele estetice, înseamnă confort în utilizare. Cu cât ansamblul lansetă-mulinetă este mai ușor, cu atât este mai plăcut în lansare și în drill. De fapt, ideal este un ansamblu și ușor și echilibrat. În acest sens, mulinetele de feeder, mărimile 5000-6500, fac pereche bună cu această lansetă. Lăsând deoparte aprecierile de ordin estetic, stratul exterior din fâșii de carbon înfășurate în spirală pe toată lungimea blancului are rolul, conform informațiilor de la producător, să crească puterea și rezistența lansetei în lansare și în drill și, totodată, să prelungească viața lansetei. Durabilitatea vine, pe de o parte, din faptul că blancul își păstrează proprietățile mai mult timp și, pe de altă parte, se reduce riscul ruperii lansetei în utilizare. A nu se înțelege de aici că lanseta este indestructibilă. Apropo, chiar dacă nu ține de lanseta propriu-zisă, dacă vrem să o protejăm, n-ar trebui să ne bazăm exclusiv pe husa textilă cu care vine. Împotriva șocurilor mecanice care ar putea afecta lanseta, ar trebui să folosim huse proiectate în acest scop. Prin șocuri mecanice, nu mă refer doar la cele în urma cărora se rupe lanseta, ci și la cele care pot crea fisuri în blanc, ulterior ducând la ruperea lansetei în utilizare. Mai e ceva de spus la capitolul durabilitate. În zonele în care se îmbină tronsoanele lansetei sunt amplasate mici inele metalice, ale căror rol este reducerea riscului crăpării blancului. Și că tot am zis inele, despre inelele propriu-zise, 3 lucruri sunt de spus. Primul, cadrul inelelor este metalic, dar ușor. Cu cât inelele sunt mai ușoare și mai solide, cu atât mai bine. Al doilea, pastila este SIC, ceea ce înseamnă atât rezistență mai mare în timp, cât și frecare mai mică cu firul, adică distanțe mai mari în lansare și riscuri mai mici de peruci. Al treilea, inelele mari ajută în lansare, în special când folosim fire principale mai groase sau în drill, când se adună vegetație pe fir. Spuneam la început că lanseta este potrivită și pentru pescarii care nu sunt experți în aruncări la distanță. Datorită acțiunii semiparabolice, lanseta este mai ușor de încărcat în lansare. Apoi, conform celor spuse de consultanții magazinului, senzația foarte plăcută în drill, indiferent de talia peștelui, este un alt avantaj al faptului că lanseta nu este rigidă. La plăcerea drillului contribuie și mânerul din plută care, în zona cea mai expusă, unde stă de regulă în suport, are spumă EVA. Pe lângă protecția mânerului, segmentul cu EVA îmbunătățește aderența și totodată confortul în sezonul rece când ținem mâna pe mâner. De la mâner direct la vârf, de fapt la vârfuri, că lanseta vine cu 5 vârfuri. Unul din carbon și 4 din fibră de sticlă, dintre care 2 ultralight. Practic putem spune că unul dintre cele 2 este de rezervă. Gata, am luat lupa de pe Delfin Magma M3 Heavy Feeder. Pescarii care sunt încă nesiguri dacă li se potrivește sau nu această lansetă pot adresa întrebări fie mai jos în secțiunea de comentarii, fie în pagina produsului.